Bună seara, care sunteți aici, care coboară imediat de sus. E vorba de un nou proiect pe care îl începem astăzi. Tema se numește, vom avea lunar, poate 2 ori pe lună, dezbateri pe teme sociale, politice, economice, teme durute. Ne-am retras puțin sub sol pentru că nu mai primește nimeni la suprafață o perioadă. Sperăm să avem de fiecare dată teme care chiar ne interesează și pe care ne vizează pe toți. Eu mă voi ocupa de coordonare. Vladimir va fi cu partea tehnică. Îi mulțumim Baricadei pentru această ofertă. Florin va fi cel care se va ocupa să mai lucreze cineva. Unii dintre noi nu mai apucă. În seara asta avem invitată specială pe Victoria Stoici. Mai departe, las pe Florin să-și facă treaba. Mersi mult că sunteți alături de noi. Mulțumesc, Vasile. Mulțumim tuturor că sunteți alături de noi și fizic și online cu această transmisie live pe care o face Vladimir. Prima temă, așa cum a fost anunțată, din această seară va fi o discuție despre sărăcie și muncă. Este una dintre temele cheie ale societății românești, o temă inepuizabilă, practic, și acum, cu sigur, cu o serie întreagă de lucruri de discutat, mai ales după ultimile măsuri politice și fiscale, și o să discutăm despre toate aceste lucruri în această seară cu invitata noastră specială, Victoria Stoiciu, care este, și nu mai are nevoie de nicio prezentare, în spațiul public local, este, desigur, coordonator de program la Friedrich Ebert Stiftung și doctorand anul 3 la UPB. Am zis până la urmă, deci am zis că nu zicem. Bună seara, Victoria, mulțumim că ai venit. Mă bucur foarte mult că o să avem această discuție în această seară. Noi am avut ceva contra de-a lungul timpului în spațiul public, acum avem un dialog în această seară constructiv. Sperăm că va fi la fel și acum. Așa că, fără alte introduceri, zic să ne trecem la treabă. Prima întrebare pe care vroiam să ți adresez, sau prima temă de discuție, mă gândeam să încercăm să facem o panoramă în date și cifre ale sărăciei în România, ca să avem un punct de plecare de la care să începem discuția. Mulțumesc, Florin, mulțumesc tuturor pentru invitație și dumneavoastră sau vouă pentru prezență. Sper să ne contrăm constructiv, cum spuneam și în seara asta. Este o provocare să facem un tablou al sărăciei. Asta este un subiect de teză de doctorat. Teza mea de doctorat nu este totuși pe sărăcie, dar realmente e un subiect de teză de doctorat. Contează foarte mult ce înțelegi prin sărăcie și cum definești sărăcia. O să încep prin a spune ceva care este probabil destul de cunoscut. Sunt cele 2 tipuri de măsurători clasice, sărăcia relativă și sărăcia absolută. Ambele coexistând și fiind valabile, fiecare având defectele și avantajele sale. Dacă ne uităm la sărăcia absolută, nu s-a mai calculat dar la un moment dat, prin 2013, când am văzut ultimele măsurători, o persoană trăia în sărăcie absolută dacă avea vreo 400 de lei lunar. Asta era pragul sărăciei absolute, aproape de 400. Dacă coborai sub această sumă, erai considerat persoană care trăiește în sărăcie absolută. Acest tip de măsurătoare ne arată că sărăcia a scăzut foarte mult de-a lungul timpului în România. De exemplu, în 1995 aveam pe la 25%, după care am avut o explozie după celebra guvernare CDR și privatizările pe care le-au făcut. Bine, a fost toată perioada aceea de recesiune economică. În anul 2000 urcase pe la 35% sărăcia absolută, după care a început să scadă constant și a tot scăzut până n-am mai măsurat-o deloc. Cum spuneam, ultimele măsurători ne situau pe la în jur de 4% populație care trăiește în sărăcie absolută. Da? Celălalt tip de măsurătoare, sărăcia relativă, ne arată
cum trăiește cineva, care este calitatea vieții sale, nivelul său de trai, raportat la restul societății. Este o măsură, de aici și spune relativă, e prin raportare la alții, spre deosebire de sărăcie absolută, care se referă strict la un coș de consum. Da? Un om are nevoie de 400 de lei ca să poată să-și acopere, de exemplu, nevoile de trai. Dacă pică sub acest prag, e persoană săracă. Sărăcia absolută se măsoară, relativă se măsoară în alt mod, și anume, se stabilește venitul median, nu mediul. Atenție, e o diferență foarte mare, îmi cer scuze dacă știți, dar trebuie să o precizez. E o diferență foarte mare între venitul mediu și venitul median. Dacă Bill Gates intră acum în această încăpere, o să fim în medie cu toții milionari. Dacă ne uităm la venitul nostru median și ne luăm de la mine, Florin, Vladimir și așa mai departe, venitul median se stabilește să ne uităm la distribuția veniturilor noastre și acolo unde este cea mai mare concentrare de venituri, unde cei mai mulți dintre noi ne regăsim pe acea plajă, acela este considerat venitul median. De regulă, venitul median este mai mic decât venitul mediu, tocmai pentru că venitul median e un artefact matematic și statistic. Sărăcia relativă este, o persoană este în risc de sărăcie relativă dacă are mai puțin de 60% din venitul median la nivel național. În anul 2016, acest lucru însemna un venit de 6.530 de lei anual. Deci, practic, o persoană trăia în sărăcie relativă dacă avea un venit mai mic de 6.530 de lei anual, calculați și dumneavoastră vin cam 500 și ceva de lei pe lună, deci 100 și ceva de euro. Din acest punct de vedere, dacă ne uităm la evoluțiile recente și mai puțin recente, avem o creștere a sărăciei în România. Deci, în timp ce sărăcia absolută scade, sărăcia relativă crește. Avem în jur de 25% de oameni care trăiesc în sărăcie relativă, sau, mă rog, sunt expuși riscului de sărăcie, iar tendința este în ușoară creștere. De exemplu, în 2009 era pe la 21-20% și a crescut în pofida creșterii economice și așa mai departe. Deci, avem un set multiple instrumente pentru a măsura sărăcia, pentru care dintre ele optăm este în ultima instanță, cred, o decizie politică și asta aș vrea să subliniez. Nu există statistici neutre, orice statistică are un bias în spate. Banca Mondială măsoară sărăcia absolută la nivel global, plecând de la acel prag de $1,2, sub care o persoană e considerată că trăiește în sărăcie absolută. Există un semiconsens științific că este o cifră derizorie și că, de fapt, adevăratul prag ar trebui să fie pe la $5. Cu toate acestea, pentru că nu există voință politică, în continuare se recurge la această sumă de $1,2, iar rezultatele care ni le dă în funcție de cum o măsurăm sunt complet diferite. Dacă măsurăm cu 1,2, o să auzim povestea clasică. Sărăcia a scăzut în lume, sunt din ce în ce mai puțini oameni săraci. Dacă o situăm la $5, vedem că de fapt a crescut și avem în jur de 4 miliarde de oameni săraci în lume. Bun. În continuarea acestei discuții te-aș întreba despre cauzele structurale ale ceea ce generează sărăcie. Ai explicat foarte bine că avem practic o creștere la sărăcia relativă și eram curios cum vezi cauzele, vorbim despre România în principal, dar poate nu numai, care generează această stare de creștere, practic, ușoară creștere expusă a sărăciei. Și eram curios, totodată, că poate apucați să te uiți mai bine, cu siguranță, de fapt, în ce măsură schimbările astea fiscale recente despre care toată lumea vorbește și care este într-adevăr o problemă importantă, de mutarea contribuțiilor la angajați, exclusiv la angajați, contribuie la creșterea sărăciei relative? Da, o să încep cu finalul. Cred că este mult prea devreme să ne uităm la impactul transferului contribuțiilor sociale. Tot ce am putut să observ sunt veniturile medii salariale pe sectoare economice și în mod cumva surprinzător pentru mine, pentru că mă așteptam la o scădere a salariilor nete, am avut scăderi
foarte puține sectoare, minerit, cred că mai era, nu mi-amintesc acum exact, dar erau 2-3 sectoare, nu dintre sectoarele cheie ale economiei românești. Dar despre asta aș vrea să vorbim mai departe. Deci când vorbim de sărăcie relativă, aș vrea să menționez că de regulă oamenii care au un job, deci cei care au fost afectați cel mai mult de acest transfer, ei nu se regăsesc în rândul celor 25% de oameni care trăiesc în sărăcie relativă și care au mai puțin de 60% din venitul median. Oricât de mizerabile ar fi salariile în România, oricât de mici, ăsta este paradoxul. E o situație paradoxală și revoltătoare. Vorbim mai târziu despre asta. Un salariu minim te scoate din sărăcie în România. Și acum revin la prima parte a întrebării despre cauzele structurale. Bun, o să încep aici prin a combate o idee larg răspândită și anume aceea, nu cred că printre dumneavoastră, dar în spațiu public și nu numai românesc, la nivel global, că principala cauza a sărăciei este corupția. Este, din punctul meu de vedere și nu numai, sunt și alte studii care susțin, adică îmi bazez opinia pe în contrariu, este complet fals și nu e nevoie să citim foarte, foarte multe studii, putem să ne uităm, o simplă observație empirică ne ajută să ne fundamentăm o opinie în această direcție. Ne uităm la China. China este într-un proces de creștere economică și dezvoltare galopantă și cu toate astea este o țară coruptă. Dacă ne uităm pe indicele acela al corupției făcut de Banca Mondială, observăm țări, într-adevăr, țările bogate sunt țări cu o corupție mai mică, asta este cert. Dar, atenție, o corelație nu înseamnă o relație de cauzalitate. O corelație arată doar o legătură între cele două, dar nu este foarte clar în ce sens merge relația, deși cine pe cine influențează. În cel mai bun caz, cred că este o relație bidimensională, adică sunt două probleme care se întrețin și se alimentează reciproc. Deci, nu cred că suntem săraci, în primul rând, pentru că suntem corupți. Are și corupția problemele sau meritul ei între ghilimele pentru starea de sărăcie. Cred că odată este vorba de poziția pe care o are România în sistemul de producție global. Suntem o țară periferică în sistemul de economie capitalistă, este foarte greu nu este exclus. Avem exemple, nu știu, Coreea de Sud, Danemarca, care au reușit să iasă din această zonă periferică, dar în general țările care sunt situate la periferia sau semiperiferia sistemului de producție capitalist sunt mai degrabă țări unde sărăcia este mai răspândită. După aceea, și nu în ultimul rând, aș spune că este e o responsabilitate a clasei politice după 90 încoace, indiferent că au fost de stânga sau de dreapta, ceea ce putem să observăm foarte clar din 89 încoace, este un consens național al tuturor guvernelor de toate culorile care au menținut cheltuielile cu protecția socială la un nivel foarte, foarte scăzut, ceea ce a făcut să avem un stat social rezidual. Știu că se spune, nu avem ce să împărțim, suntem prea săraci. Nu este corect. Putem să ne uităm la state care sunt la fel de sărace, care încasează aproape la fel de puțin colectează ca venituri la bugetul de stat și care au decis să aloce procente mai mari pentru protecția socială sau pentru incluziunea socială. Și iarăși, nu în ultimul rând, cred că este și o problemă de model de dezvoltare. Aș zice mai degrabă un model de subdezvoltare pentru care a optat România, care, foarte pe scurt descris, înseamnă low skills, low pay, salarii foarte mici, forță de muncă foarte ieftină, care constituie modelul nostru de dezvoltare de țară. Pe asta ne bazăm competitivitatea, iar rezultatele sunt cele care le vedem.